Haide la început. Ploaia. Facă pipi, La început. Ploaia vine. pipi, Peste mulți. cu picioare. Picioare. Apasă luți. Ploaia face. Cum face ploaia? Ploaia face. Pic. Pic. Grâul. Pește una pic. Bravo. Hai să o spui mai frumușel. Ploaia. Facă pipi, Ploaia vine. Ploaia vine. Peste Mulți. cu picioare. Albastre. Ploaia. Bravo. Acum cu puișorii. Ce vrei, puiu? Nu e. Am. Apidoi suntem. Cum îi strigă? Pui. Cum arată? Babui. Bravo. Ce mai vrei să spui o poezioară? Oca. Cu oaca. Mama o doare gâtul, a pierdut vocea, mămica. Mama a pierdut vocea, a cântat prea mult. Amus. Amus. Amus.